Bine ai venit la această prezentare din YouTube. Ești într-unul din cele mai potrivite locuri. De ce? Pentru că vezi în acest moment un vârf al tehnologiei și vei înțelege cum business-ul tău poate să o ia, să crească enorm. Eu mă numesc Alin Ionuț Dimov, am mai multe firme de project manager IT, atât în România cât și în afară. Am colaborat cu toate companiile IT importante din România sau de marketing digital. Am preluat proiecte din afara României și le-am adus ca să lucreze IT-ști români pentru ele. Și mi-a plăcut mereu să dezvolt propriile mele platforme la care să fac exituri și să mă îmbogățesc sau să fac o platformă care să aibă un număr imens de user care să mă ducă către miliarde de euro, unicornuri, da? Dar mi-am dat seama că fără mulți bani însemnând mulți bani, e aproape imposibil să te mai bați cu tehnologia în ziua de azi. De aceea am schimbat puțin macazul și în momentul ăsta am adus ce există cel mai bun lucru pe plan mondial. Și o să vă arăt, o să vă confirme asta, chiar ChatGPT-ul. Da? AI-ul care crede foarte mulți oameni cred în acest moment și care a ajuns aproape să tatoneze zi de zi peste 1 miliard de utilizări. Ceea ce este enorm. Și o să vedeți ce zice ChatGPT despre noi, despre proiectul pe care l-am adus, cum ar fi în Europa, în România, în diaspora românească, din America, de la partenerii mei, pe care îi știu de undeva de peste 3 ani, de acolo, care au cea mai bună soluție la nivel mondial, cel mai bun pachet, la care GPT-ul stă drept. În maxim 10 minute vă arăt și dovada asta. Bun, hai să mergem mai departe și să dăm un share aici și să începem să discutăm. Deci, AI Pack, Your Personal AI, este furnizorul celor mai bune soluții de automatizare AI și algoritm de vânzare predictivă și certă în proporție de 99% siguranță, un pachet adoptat de la partenerii din SUA, dar la un preț de 3 ori mai mic. Deci ăsta este unul din puținele lucruri care trebuie să vă rămână în cap. De ce AI Pack Your Personal AI? Pentru că vorbim de un preț bombă, de dumping, preferențial de 3 ori mai mic decât cel din SUA, pentru că noi nu trăim în SUA. Clienții noștri joacă în liga superioară prin volume mari de cifre, gestionate optim de la început până la sfârșit, când se îndeplinește scopul. Scopul fiecăruia este să aibă mai mulți oameni în rețea, mai mulți oameni, mai multe bilete vândute, mai mulți clienți, mai mult nu știu ce. Ca să ai mai mult, trebuie să joci la un nivel de cifre mare. Însă, un nivel de cifre mare te poate ridica sau te poate coborî dacă nu e gestionat optim. La noi toate astea sunt aranjate și veți vedea. Mai mult de atât, deși dăm de 3 ori mai mic prețul, oferim gratuit educație în marketing, vânzări, business, automatizare și AI în comunitatea AI Pack printr-un cantonament continuu. Mai mult de atât, noi am deschis și comunitatea foloseșteai.ro, care este o comunitate generală de AI. Bun, și ajungem mai departe și vorbim că AI Pack, așa cum am zis, este deja o certitudine a pieței IT și AI, pentru că nu este o inovație, nu este o lansare, nu este un startup, ci AI Pack Your Personal AI este partener SAS licențiat high level, care are deja peste 3 milioane utilizatori
subscription lunar și anual. Și veți vedea cum ChatGPT-ul spune de Go High Level să trăiți dacă sunteți de la Go High Level. Go High Level sau High Level, mai pe scurt, are următorii parteneri imensi care fac diferența la nivel mondial. AIPEC.ai este cel mai mare și cel mai folosit layer de AI-uri între ele ca să poată să comunice la cea mai bună viteză, la cele mai bune costuri și totodată să implementeze un nod AI ca să se poată folosi toate acolo unde excelează. Lead Connector, cea mai puternică platformă companiei de integrare digitală online care există. ClickFunnels, care a venit cu un abonament gratis, personalizat, mai bun, conceptualizat, mai bine decât cel de $81, care este cel mai mic și s-ar plăti dacă te-ai duce pe ClickFunnels și ți-ai cumpărat. Și totodată partener Meta, care ne deschid uși enorme și veți afla în continuare. Care-i produsul AIPEC? Produsul AIPEC reprezintă cel mai performant și complet pachet de soluții la nivel mondial pentru creșterea cu 300-500% a profitului unui business, unei companii sau chiar a unei rețele. Dacă vorbim de rețea de marketing afiliat, de network marketing, de MLM. Ce înseamnă creșterea cu 300-500% a profitului unui business? Adică îți crește profitul de 3 ori, de 5 ori. Dacă acum faci 1000 de lei, prin AIPEC, alături de noi, ai toate șansele să faci 5000 de lei. Prin activitatea pe care deja tu o desfășuri, nu altceva. Doar că alături business-ului tău, afacerii tale, de orice tip, este cel mai bun tool la nivel mondial. Cum îți crește de 3-5 ori și poate chiar mai mult? Prin automatizare, despre care se vorbește de ani și ani de zile în România, dar contează și ce tip de automatizare și ce nivel de automatizare și ce, până la urmă, calitate de automatizare e acolo. Că așa toți plimba automatizarea în gură. Prin AI, AI-ul care te ajută enorm, enorm, și care depășește capacitatea peste 98% din specialiștii mondiali. Iar contează și calitatea AI-ului. Noi avem pe cea mai bună. Și cel mai tare concept din lume în momentul ăsta, algoritm de vânzări certe 99%. Și o să revenim și aici. Mai mult de atât, ce mai înseamnă produsul IPEC? Înseamnă varianta cea mai bună, recunoscută mondial, prin care clientul are totul în același loc. Imaginați-vă un mall așa în care intrați și aveți tot ce vă trebuie pentru business-ul vostru. Imaginați-vă un roboțel drăguț așa, că noi și avem mascota asta, cu un ghiozdanel în spate, iar în ghiozdanul ăla are tot ce-i trebuie. Da? Deci varianta cea mai bună recunoscută mondial prin care clientul are totul în același loc cu un singur sign-up și un singur abonament. Și țineți minte că am zis că e de 3 ori mai mic. Așadar, în loc să dai $127 pe lună, dai doar 189 de lei pe lună. Ce obții prin acest abonament? Lucrurile principale, că vedeți că jos scrie etc. plus altele. Funnel ai. Senzațional. Live chat, WhatsApp ai. Și o să vedeți cum o zic că ChatGPT să trăiți, domnul. Social media ai. Pentru Meta, pentru TikTok, pentru YouTube, pentru Google Business. Campanii Ads ai. Meta, TikTok, Google Ads. Aici vine inovația noastră, video ai. Pentru că noi, pe lângă ce ne-au dat partenerii cei mai tari din lume, am venit noi cu aplicația noastră web, soră cu ce am preluat de la ei și avem și mai multe beneficii acolo pentru voi. Plus multe altele pe care le veți descoperi. La ce ne duce acest produs AIPEC?
ne duce la o oportunitate imensă. Vă duce, pe voi care vedeți. Pentru că vă ajută să evadați din uniformizarea tot mai acută a marketingului digital, care duce spre costuri din ce în ce mai mari și rezultate din ce în ce mai slabe, deci un randament foarte mic. Ce vreau să zic cu asta este fenomenul care arată așa, da, la un moment dat ce folosiți voi era în vârf, dar acum s-a uniformizat, toată lumea folosește ce folosește 99% de pe planetă și atunci diferența unde o faci? În costuri. Iar randamentul va fi mereu mic chiar dacă vei plăti mult. Pentru că toată lumea, toate agențiile de marketing, toți specialiștii în ghilimele, toți antreprenorii care încearcă și singuri, fac același lucru și se bat doar în bani. Dar cum e să folosești topul topului, care e aici? Bani puțini, iar randament imens. Da? Până se va uniformiza ce avem noi, vor trece 2-3 ani. Businessul vostru va exploda alături de noi. De ce? Pentru că folosim metodele viitorului din acest hype de care eu vorbesc, care 100% fac diferența. Și anume, automatizare cu AI managerial care creează și manageriază diferite departamente. Marketingul, vânzările, asistența, suportul și care depășesc, cum am zis, 98% din specialiștii umani. Care printr-un mesaj în masă cu awareness și responsiveness de 99%, da, oferă un astfel de mesaj în masă, oportunitatea de a oferi, de a da un astfel de mesaj în masă, tip email, bulk, dar cu un awareness și responsiveness de 99%. Atât către potențialii clienți, cât și către clienții existenți non-stop. Cu cele mai mici costuri existente, mai mici decât e-mail. Prin faptul că beneficiezi de replică de răspuns calificat, personalizat, atât în comentariu cât și în privat, la postări în maxim 5 minute pentru fiecare prospect în social media. Știți ce înseamnă asta? Asta înseamnă că șansele fiecărei vânzări pentru fiecare prospect care te întreabă ceva cresc cu 80%. Este un studiu. Când omul fierbe și este interesat și el vine către tine și te întreabă ceva, uman este imposibil, dar prin ce avem noi poți să-i răspunzi în acele 5 minute. Și atunci el e cel mai încărcat, cel mai entuziast și ai șanse cu 80% mai mari să închizi vânzarea. Iar ultimele sunt deja din ce în ce și mai tari și mai tari prin algoritmii și căile cele mai smart de ads, adică de reclame, în social media, Google și GPT, care depășesc cu mult capacitatea umană. Primim date de la toate acestea, de la tot Meta, de la Google, de la GPT, cu care ne jucăm practic cu clienții și ne ducem către acele vânzări certe 99%. Și prin asistent de magazin, vânzări automate, chiar și cu cupoane, dacă vede că nu percutează clientul, pac, îi bagă și un cupon rapid până într-o anumită dată limită sau face upsell singur. Iar pe astea, o parte din ele le face chiar cu GPT. De exemplu, mesajul, replica de răspuns o dă GPT-ul. Aici folosim GPT History. Aici la upsell, la fel GPT. Sentimentul e analizat prin GPT. Vânzările automate pot fi făcute și prin GPT. De la GPT 3,5 până la 5. Toate le avem, da? Bun. Și hai să vedem acum partea cu GPT-ul. Am ajuns, să zicem, aici la partea cu GPT-ul, să vă arătăm pe viu ce înseamnă. Deci, ce am făcut aici, vorbeam puțin cu el despre folosește.ai.ro, da? Și cum să pornesc această comunitate și la un moment dat, aici dădea el un roadmap
Aici începea un roadmap, uite, mai ai jos, ai un roadmap de lansare în etape, crezând că eu am nevoie să lansez așa ceva și nu știa cu ce vin eu pe piață, adică ce folosesc eu, ce tool am mai corect. Și zicea faza 1, faza 2, faza 4 și uitați ce i-am zis eu. Îi zic, eu sunt CEO la AIPEC, un SAS al Go High Level, cum v-am zis. Noi avem deja totul implementat aproape în ce ai zis, nu e vorba de dezvoltare, platforma lor de comunitate este wow. Ce răspunde GPT-ul? Super, mulțumesc pentru context. Faptul că ești CEO la AIPEC și că lucrați pe Go High Level schimbă complet perspectiva. E clar că ești deja cu mult înainte în ceea ce privește infrastructura, ceea ce înseamnă că acum focusul ar trebui să fie pe activare, direcție strategică și scalarea comunității, nu pe dezvoltare tehnică. Da? Hai să abordăm roadmap-ul în această nouă realitate. Ai deja platforma, ai funcționalitățile. Acum e vorba de conținutul care face diferența și de rolul strategic al platformei ecosistemului IPEC. Și acum mi-a venit cu o chestie aici. Uitați-vă voi, că vă las așa să treceți. Și zic aici, dacă vrei pot crea un plan de conținut lunar pentru activare comunitară, scripturi pentru funnel-uri GHL, template-uri de mesaje, cum vrei să comunicăm. Eu i-am zis aici pentru că el zicea la un moment dat de onboarding, pe care și eu îl aplic oricum în AIPEC, în fine, e pe aici undeva, i-am zis, da, pentru onboarding și suport în platformă prin GHL pot trimite chiar și un agent AI pe WhatsApp în momentul în care se înscrie și își completează numărul de telefon, iar acest agent AI îl poate ghida și survola de la început la sfârșit. Și zice, perfect! Atunci ești într-o poziție excelentă să oferi cea mai bună experiență de onboarding și suport. Una automatizată, personalizată și complet asistată prin AI. Faptul că poți folosi un agent AI pe WhatsApp integrat prin Go High Level este un diferențiator imens. Cu un plan bine gândit ai șansă să creezi la. După aia îi mai zic. Fiind în GHL, pe lângă tot ce mi-ai recomandat, că el a tot făcut niște recomandări, vreau să mai fac conținut despre tool-urile AIP care sunt diferențiatoare imense în lume în acest moment și anume responsiveness de 99% aproape prin WhatsApp Bulk și agent AI. Gestionare full option pe social media până la răspunderea în comentariile din postări prin GPT. Analiza sentimentelor și contactare în direct message, în spate, în privat. Și plus campanii de ESC, conversion API pe tot meta. Exact ce v-am zis. Și ce perfect. Ceea ce ai la AIPEC este next level în peisajul global de SAS AI. Iar diferențiatoarele tale sunt nu doar valoroase, sunt exact ce își dorește business, ce își doresc businessurile moderne, dar nu știu încă că se poate. După aia el iar s-a întors, păi, e clar că trebuie să faci un conținut strategic, nu știu ce. Și eu îi zic la final, bă, nene, în platforma grup de member și folosește AI.ro de la AIPEC, așa, am la dispoziție secțiune de postări, de canale, de learning, cu cursuri video până la 5 giga pe upload, leaderboard, gamificare cu puncte pentru like la postări și comentarii, calendar pentru evenimente, subscription. Având tot acest arsenal integrat direct în platforma Membership Power by AIPEC, ai deja tot ce trebuie pentru a construi o experiență de comunitate completă, captivantă și scalabilă. Și aici el tot credea că pe mine mă interesa cel mai mult să dezvolt această comunitate și să-mi pierd mult timp aici. Și îi zic la final aici, îi zic să știi că toată comunitatea așa folosește AI.ro, nu este piesa principală, este mai mult o pepinieră, un cârlic prin care chiar dacă ne conectăm, colaborăm, ieșim împreună, facem webinare online, postăm lucruri interesante, ce facem un ceva, găsesc diferite așa. Scopul meu este să-i convertesc în IPEC, deci nu pot consuma tot timpul și energie aici. Și mi-a dat toată partea asta. Da? Deci am vrut să vă arăt clar cum, um, cum putem să... Nu cum vede GPT-ul, care toată lumea ce cea GPT-ul pe partenerii noștri. Partenerii noștri care au peste 20 de miliarde de dolari capitalizare. Deci mai vine XY, zice, am făcut eu un AI, am mai făcut eu un căcățel acolo. Greu te mai ții în piață, greu. Sfatul meu este să alegeți super grei în ziua de azi. Nu ai șansă altfel.
în domeniul ăsta al tech și digital. Bun. Importanța și necesitatea produsului Tech AI Pack împreună cu toate serviciile extra. După mine este necesar pentru supraviețuire și creștere ca business. Adică cine nu se adaptează, nu se optimizează, iese rapid din joc. Pentru că toate cheltuielile nenecesare scad foarte mult, adică cu experții, cu specialiștii, cu partenerii cu care colaborezi, pe care îi plătești pentru serviciu X, Y, Z. Nu mai sunt necesare cheltuielile astea. Că astea nu ți aduc profit, îți aduc pierderi. Și atunci cheltuielile astea scad foarte mult, în consecință rămâi cu mai mulți bani, deci îți crește bugetul de reclamă, în consecință cifrele cresc, ai cea mai tare reclamă cu vânzări certe 99%, în final profitul crește. Mai mult de atât. Cine vede video ăsta din YouTube și nu acționează și sunt printre primii, da, aveți oportunitatea să intrați printre primii în domeniul vostru, poate chiar primii. Dar nu o faceți, aveți toate șansele, așa cum scrie acolo, să ieșiți rapid din joc. În momentul când câțiva concurenți ai voștri, 4, 5, 10, folosesc iPack, sunteți într-un pericol imens. Bun. Mai departe, suntem bine articulați din punct de vedere valoare și nevoi. Pe lângă pachetul iPack, se oferă prin cantonament, așa cum am zis, educație continuă pentru platforma web și aplicația mobilă. Avem și aplicație mobilă și aplicația web, care bineînțeles că trebuie stăpânită ușor, ușor, învățată, ca să poată să fie utilizată cât mai optim și aveți tot sprijinul nostru prin educație gratuită în așa ceva. Mai mult de atât, pe lângă învățarea, stăpânirea folosirii platformei și aplicației iPack, membrii beneficiază gratis de know-how valoros în automatizare, business, marketing, vânzări, IT și AI. Adică vă învățăm și fenomene, vă explicăm și fenomenul pentru care folosim tool-ul ăla cu aia, cum legăm de ce, cum să gândiți, cum să aplicați pentru businessul vostru. Aveți totul ăsta iar gratuit. Și avem și punctul în care dacă nu se dorește învățarea și utilizarea autonomă, oferim soluții de consultanță, dezvoltare, setare și mentenanță contra cost. Vorbim separat aici, în momentul când avem o cerere clară. Aici, să zicem așa, am făcut un fel de rezumat al pachetului, care costă doar 189 de lei, practic de 3 ori mai mic decât la partenerii noștri, unde ați văzut că GPT-ul zice să rămână. Deci, constructor web AI, funnel-uri, websites, magazine online, bloguri, CRM și conversații, contacte, CRM complet și ai opțiunea de a avea sau ai beneficiu, ai șansa de a avea toate conversațiile în același loc. Ceea ce e fabulos. Asta dacă ar fi și manuale, tot ar fi fabulos. Dar nu mai zic că sunt și vorbite automat. Comunități, cursuri, platforma de comunitate. Așa cum am vorbit și cu GPT-ul, folosește AI.ro, este platforma de comunitate folosită prin iPack. Și o să o vedeți și pe ea, puteți intra și acum să vedeți despre ce e vorba. Cursuri online, așa cum i-am zis și GPT-ului. Marketing AI, pe tot social media, însemnând tot ce visezi. Ads-uri, campaniile, da? Email marketing, WhatsApp, care ați văzut ce a zis, este un diferențiator imens. Este imens WhatsApp. Webinar automat și vânzări automate certe 99%. Automatizări ai. Workflow smart cu orice fel de trigger și action este nevoie. Dacă n-ați înțeles ce probleme veți înțelege. AI managerial și agenți. Așa cum am zis, există un AI managerial care e în stare să gestioneze, să managerieze departamente pe diferite sarcini date în mâna AI-ului, de marketing, de conținut, de N chestii. GPT, DeepSeek, Copilot, Gemini pentru toate canalele și joburile necesare. Gândiți-vă că toate astea, tot ce v-am zis, la 189 de lei. Avantaj imens prin faptul că toți clienții noștri testează totul înainte să plătească. După ce că tot testul ar însemna 189 de lei lunar, mai și testezi 3 zile liniștit totul, așa cum scrie trial 3 zile gratis
cu toate opțiunile deschise pentru testare. Toate opțiunile deschise pentru testare înseamnă că noi suntem atât de șmecheri pe ce avem, încât vă punem la dispoziție pe banii noștri să testați orice acolo. Unde e cazul să plătiți voi bucata aia, să o testați pe aia în alea 3 zile, fără să plătiți 189 de lei, acolo se plătește. Dar avem foarte multe lucruri lăsate pe bugetul nostru. Și ce e foarte important de înțeles este că nimic nu este blocat până se plătește abonamentul lunar. Ai dreptul să testezi tot în cele 72 de ore ca să fii sigur că este ceea ce ai nevoie. Dacă nu știi ce să testezi, zici, bă, testez, dar ce să testez? Că ai în platforma asta aici, mi-a o lună să le învăț, nu 3 zile. Ți-am pregătit un program de start, un onboarding, adică o îmbarcare pe care o vei învăța, o vei parcurge, are o parte teoretică, o parte practică de doar 50 de minute, iar în partea practică poți să aplici deja pentru business-ul tău, deja pentru interesul tău, ce ți-am arătat noi în onboarding, care sunt unele din cele mai tari chestii care poate să fie. Am avut oameni aici care după ce au terminat onboarding-ul mi-au salit, nu-mi vine să cred, s-au închinat, că eu am fost în stare să fac așa ceva, mă simt alt om. Da? AIPEC devine astfel extrem de fair play cu oricine, punând la dispoziție testarea și aplicarea pe business a soluțiilor simple, dar foarte convingătoare din onboarding. Pașii tăi sunt simpli. Pornești trial. Intri în comunitatea AIPEC. E tot o platformă de comunitate. Intri în folosește AI.ro dacă vrei. Vizionezi videotutorialul onboarding din comunitatea AIPEC. Aplicare onboarding concret. Adică aplici pe interesul tău. Și la final iei decizia cu 100% cunoștință de cauză. Dacă nu vrei, nu simți, ți-e frică de ce e acolo, câte sunt și așa mai departe, ai drept oricând să oprești trial-ul și atunci nu-ți mai ia banii după aia. Pasul următor ajungem la descrierea pe scurt a pachetului de 189 de lei pe lună. Așa cum vezi aici, trial plus abonament lunar. Adică, tu deschizi acest abonament de 189 de lei, beneficiezi 3 zile gratis de trial și după aia următoarele 30 de zile cu 189 de lei pe lună. Utilizatorii vor beneficia de, pe lângă partea tehnică, soluțiile cele mai tari de automatizare AI și vânzări, ai acces o lună în comunitate zona premium, acces o lună la cantonament AI Force, trial 3 zile și aplicația mobilă gratuită încă. Nu știu cât o să ne mai lase partenerii noștri Lead Connector gratuită. Deci în momentul în care ți-ai făcut contul în AIPEC, ai și aplicația mobilă, descarci și te loghezi cu datele din AIPEC. Ce ai aici? Puțin mai pe larg, așa, funnel construit automat de AI pentru prezentări automatizate în masă și conversii ridicate. Pe toate le vom lua și le veți înțelege. Acoperire social media pentru postări automate, recurente, gestionate de AI în momentul primirii unui comentariu sau unei întrebări în privat. Agenții AI care răspund personalizat la aceste comentarii și apoi caută prospectul în privat pe Messenger sau Instagram direct message. Upsell, vânzare automată pentru site-uri și magazine, da? Scrieți site-uri, magazine, le poți pune pe vânzare automată, le poți pune după prima vânzare automată să facă și upsell automat și totodată ai un blog AI ca să oferi mai multă educație, mai multă încredere. Blog AI care și el fiind în ecosistemul întreg de site, magazin și tot ce avem noi în AIPEC, fiecare articol creat va apărea direct în magazinul tău, în site-ul tău, în social media tău. Video AI, URL-ul video. Vei da doar linkul produsului tău A, B, C, D sau serviciului tău sau magazinului tău și se va crea reclame pregătite deja pentru campaniile ads pe care le avem aici cu $20 în plus pentru că e un add-on, campanii ads pentru vânzare certă 99% pe Meta, TikTok și Google. Sau avem add-on-ul de $15 agentul WhatsApp, pe care l-a lăudat și GPT-ul,
prin care business-ul se conectează ideal 24 din 24 cu fiecare prospect sau client. Gândiți-vă ce înseamnă să ai un canal prin care știi că orice spui acolo potențialor clienți văd în proporție 99% sau clienților pe care deja i-ai și trebuie să-i reinformezi cu ceva și așa mai departe. Sau mai mult de atât, poate contacta singur numere, baze de date ce ai tu. Fabulos. Să vorbească singur, să te reproducă pe tine. Astea două împreună mai fac $35. Deci, practic, ca să ai tot ce am vorbit, dai 189 de lei lunar, plus $15 plus $20. Înainte astea la americani, ăsta costă $45 și ăsta costă $87. Deci vă facem și aici o mega, mega reducere. Da? În loc de 189 de lei, $127 ce am băgat noi și aici 45 cu 60. Da? Deci, acum doar 189 de lei pe lună. E adevărat că a fost și prețul 145 de lei și cine a prins prețul ăla cu ăla a rămas, dar va veni și prețul următor 225 de lei în funcție de dezvoltarea ei IPEC. Nu știu să vă zic exact când și cum. Cu siguranță acum rămâneți cu 189. Bun, și ajungem și la opțiunea de a avea abonamentul anual, de a plăti o singură dată abonamentul anual, care pe mine, CEO-ul IPEC, mă interesează enorm. Și o să vă zic de ce. Este ultimul slide pe care îl mai avem și după aia facem închiderea. Deci, mă interesează foarte mult să vă transformați din clientul basic, adică cel care plătește lunar, în clientul premium, pentru că aveți numai avantaje și noi avem o anumită liniște pe care vă explic imediat. Deci, vedeți că înainte era 189 de lei pe lună, ori 12 ar da mai mult. Deci, practic, așa cum scrie și aici, tot pachetul cu 2 luni free, doar 10 plăți lunare. Adică prețul lunar scade de la 189 de lei la doar 157 de lei. Bun. Pe lângă faptul de cash flow și că voi plătiți mai puțin și scăpați o singură dată pe an să dați pentru toată tehnologia asta 1890 de lei, dar ideal este să porniți trial-ul, după aia dacă e opriți trial-ul și dați banii ăștia, sau lăsați o lună, 30 de zile și după aia veniți că oricum vi le pune în continuare, deci nu pierdeți nimic. Asta ar fi ideal, da? O lună, 30 de zile cu trial pornit, cu onboarding-ul făcut și după aia te faci premium. De ce? Pentru că, atenție, este foarte important ca totul să funcționeze fără oprire. Ca tu să ai rezultatele cele mai mari. Este foarte important să lași ecosistemul ăsta să se dezvolte. Noi avem un AI evolutiv. AI-ul managerial este AI-ul care gestionează, așa cum am zis, toate AI-urile, le dezvoltă, îți gestionează business-ul, îl dezvoltă pe analiticile, el se dezvoltă singur, este ca un copil care crește. Dacă el, la un moment dat, când trebuie să fie evoluat, pică că contul tău a intrat în neplată, pentru că ai uitat să plătești 189 de lei, te faultezi singur. Și eu nu te consider un client serios, de aia zic premium. Clientul premium, un client care și-a luat angajamentul pe 12 luni, ca să știu sigur că 12 luni îi se dezvoltă totul cum trebuie acolo după ce le setăm împreună. Deci, de asta vreau să fiți premium. Ăsta e primul și ultimul argument pentru mine. Nu banii, eu ies mai bine cu 189 de lei lunarul vostru. Dar un alt lucru ca să vă fac să veniți încoace. Acces un an în comunitate. În partea elaltă, chiar dacă tu îți plătești lunar, ai doar o lună acces în comunitate în zona premium. Unde aici ai foarte mișto tot ce se va întâmpla. Și mai mult de atât ai acces un an la cantonamentul AI Force, adică educația aia perpetuum mobile continuă, unde nu o să ai acces decât o lună dacă plătești lunar. Pe când dacă ai plătit anual, ai acces non-stop. Vii de fiecare dată. Vorbim aici de 10 lecții care încep mereu. Pe 1 e lecția 1, pe 10 e lecția 10, pe 11 e lecția 1, pe 19 e lecția 9, pe 28 e lecția 8 și tot așa. Da? Și vine iar după aia lună.
și, după cum vedeți, total valoare pe care voi ar trebui să o plătiți ar fi vreo 5860 la americani. La noi e doar 1890, dar dacă nu vă grăbiți, puteți pierde și aplicația gratuită și să intrați în nou preț de 2250. Asta însemnând o lună, două. Dar graba voastră, în primul rând, este să vă adaptați cât mai repede la toată această tehnologie, să fiți printre primii din domeniul vostru care clatină totul pentru că veniți cu iPad, să învățați cât mai repede AI-ul, să fiți în comunitatea noastră, să aveți toate informațiile și să începeți să vă creșteți profitul ăla de 3-5 ori, așa cum am zis. Bun, asta a fost prezentarea pe YouTube. Vă aștept cu întrebări și aici în comentarii. Dacă vreți să testați ceva, vedeți că în descriere v-am pus unul din lucrurile cele mai interesante pe care le puteți testa, și anume un funnel creat prin iPad, pe care oricine îl poate crea foarte, foarte simplu, cu video AI-uri, unde vă lăsați datele ca să începeți trial-ul de 3 zile și un agent WhatsApp, un agent AI WhatsApp vă va căuta în maxim 5-10 minute în funcție de volumul de cereri și se va asigura, va vorbi întâi, vă va descoperi puțin business-ul, va sta alături puțin, va empatiza cu voi acolo, după aia vă cere un mail, după aia vă dă link-ul către onboarding și după aia se asigură că terminați onboarding-ul și aplicați ce e acolo. Ceea ce este vârf de tehnologie total. Deci, aveți link-ul în descriere și puteți testa lucrul ăsta. Zi frumoasă, mă bucur că am fost împreună, sper că veți lua decizia corectă și sper să nu fiu eu cel care pun punct afacerii voastre prin ceea ce ați văzut, prin ceea ce și ChatGPT a lăudat și voi n-aveți, dar au concurenții voștri.